Haideți să vă arătăm camera noastră de hotel din Oradea. Aici avem holul, unde avem un dulap super cobit. Și eu. Iar aici avem o baie superbă, unde prezențcana să-și pună tot skincare-ul aici. Da, chiuveta asta este imensă. Un duș superb. E sticlă. Și dacă avem nevoie putem să ne și pensăm. Da. De ce nu? Aici avem După aceea dormitorul. avem dormitorul cu un pat de 2 persoane și unul pentru o persoană. Iar aici vă spun eu că ăsta este lucrul meu preferat. Măsuța asta de machiaje. Iată. Da, aici o să mă machez eu. Câte varietăți de lumini. Iar aici avem balconul cu un view atât de frumos în întregul oraș. Aceasta este camera noastră de hotel și vă pupăm! Pa!